v-am găsit la o nouă ediție Real IT. Sunt Cristi Dorombach. FaceApp este din nou virală. Aplicația, produsă de niște ruși, a mai fost în centrul atenției acum mai bine de 2 ani, când a apărut prima dată. Iar acum a devenit și mai prezentă datorită unor noi filtre care reușesc să transforme foarte bine fețele oamenilor. Dacă ar fi să o categorisesc, creatorii au îmbunătățit algoritmii de schimbare a feței și lumea s-a bucurat de acest lucru. Pe de altă parte, aplicația procesează pozele pe serverele lor, adică utilizatorul care își face o poză și vrea să o schimbe folosind FaceApp, trimite poza către serverele FaceApp, acestea modifică acolo și se întoarce către utilizator modificată. În schimb, utilizatorii aplicației de pe iOS s-au speriat atunci când au descoperit că în momentul în care încearcă să încarce o poză în aplicație, deși nu i-au dat acces aplicației, aceasta poate vedea pozele de pe telefon. De fapt, nu le poate vedea. Este o funcționalitate pe iOS care permite utilizatorului să selecteze o singură poză fără ca aplicația să poată vedea toate pozele din dispozitiv. Pe de altă parte, utilizatorii de Android sunt speriați de faptul că pozele se procesează pe serverele aplicației, dar și că pozele urcate acolo pot fi folosite în tehnologia de recunoaștere facială sau că dezvoltatorii ar putea vinde compania cu tot cu date către terțe persoane. Ieri a fost ziua emoticoanelor. Există, da, și o asemenea zi în care sunt sărbătorite micile emoticoane de pe telefoanele care ne fac mesajele mai frumoase. Iar această zi a fost aleasă în 17 iulie. Și pentru aceasta, telefoanele noastre vor primi emoticoane noi, mai bine desenate și mai arătoase. Cam 60 de emoticoane noi ar trebui să apară pe telefoane odată cu lansarea noilor sisteme de operare iOS și Android Q în această toamnă. Noile iconițe aduc în vedere noi reprezentări ale persoanelor care se țin de mână și încearcă să nu facă discriminare când vine vorba de acest gen de exprimare a dragostei. Vin și iconițe noi care reflectă persoanele cu diferite deficiențe de auz, locomotorii și așa mai departe, dar și polițiștii, care nu mai sunt discriminați de gen. În schimb, preferatele jurnaliștilor au fost emoticoanele cu acest leneș sau emoticonul care ar trebui folosit cel mai des într-o discuție, cel de plictiseală. În Statele Unite a fost Amazon Prime Day, un fel de zi de reduceri care a durat 48 de ore în cel mai mare magazin online de acolo, bineînțeles Amazon.com. Cifra de vânzări pentru această zi se așteaptă să depășească 2 miliarde de dolari. În schimb, diferența dintre această zi de reduceri sau alte zile de reduceri a fost că de data aceasta cei de la Amazon nu au mai vândut atât de ieftin marfa. Reduceri au fost, dar utilizatorii care voiau un cupon de 10 dolari reducere trebuiau să instaleze un add-on în browserul lor, care se numește Amazon Assistant, care add-on le citea datele personale, obiceiurile, dar și istoricul de căutare atunci când vine vorba de cumpărături online. Cei de la Amazon au justificat acest lucru printr-o campanie de marketing prin care ei își îmbunătățesc serviciile, dar de fapt este practic o cumpărare a datelor utilizatorului de pe internet la cel mai mic preț, doar 10 dolari. Cu atât se vând datele personale și pe piața neagră. În schimb, peste 7 milioane de utilizatori și-au instalat acest add-on pentru reducerea de 10 dolari și au trimis voluntar datele lor personale către Amazon. Pe de altă parte însă, cei de la Amazon au făcut acest lucru transparent, în timp ce Google și Facebook fac acest lucru direct din serviciile lor din reclamă online. Cam atât pentru astăzi. Mai multe știri din tehnologie găsiți în fiecare zi pe publica.md, iar noi ne revedem curând.